Astăzi o să vă arăt Metin 2 Wars, da? Așa. Intrăm imediat. Dacă nu o să nu mai dea erorile de data trecută când am oprit filmarea din greșeală. Da. Atunci știți că ne-a dat eroare când am încercat să fac videoclipul ăla cu Metin, Counter și GTA. Da, asta era eroare. O să opresc filmarea aici și după aia o să dau drumul, ok? Când nu o să mai dea eroare. Da, și am revenit, că văd că acum și-a revenit și el. După 5 ani. O să am puțin lag, îmi pare rău și chiar am. Ar trece repede, da. Că suntem în mijlocul evenimentului. Intrăm pe sură. Pe ăla mare am lag. Am hangi mari. Da, și aici vă luați puterile M, așa cum le am eu, că n-am level. La 51 vă puteți lua puterile G, 61 B. Da. Să începem.